Ce-ți? Ieșim? Da. Nu? Gata, gata. Gata, Beatu, bravo, bravo. Hai sus. Nu-l învăța sus. Nu învăța sus, să ridică odată și să aruncă ca ăla cu picioarele pe perete Gata, acolo. hai la tata, hai aici. Ai văzut cum făcea lui Adi? Nu te mai duce la plasa aia, aia e subreza. Gata, gata. După ce la gis, tu zici că mai... Da, gata, bravo, Beatu, bravo, bravo. Gata, mai obosit? Ha? Ha? Mai. Ela. What's up? Beti, hai la tata aici. Hai Beti, hai la tata. Hai Beti, hai la tata. Hai Beti, hai la tata. Hai vine la tata. Hai vine cu la tata. Hai vine cu la tata. Hai vine la tata. Așa. Gata. Mai ce simți de pâine, ca? Ușor să lasă pe pâine. Mă rog, o goasă umflată. Așa e gândul. Loc, sărit. Sărit. Rămâne scris ceva? Da. Da. Dacă am să văzut pe ăla. Cum e chiar Margaret, nu? Padoru? Ce e pe el? Câte minute?
17 minute. Are loc în cameră? Nu pe acolo, nu la aia, nu la aia. Nu la aia. Nu-l ridica sus, nu-l învăța sus. Tată, nu-l învăța sus, nu că rupe dracu ăla. Băi, tată, sus, mă, nu mai învăța sus. Că după aia se învață și tare de-l de. Bravo, tata, bravo, bravo. Bravo, gata, gata. Gata, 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 da, bă, gata, gata, gata. Gata, purică, te-ai obosit. Gata, gata, bravo, bravo, gata, gata. Pune mâna pe ăla. Gata, tata, bravo. Pune mâna pe el și mâine... Hai mă, oprește filmarea.